Doriți să scurtați timpul pierdut cu logistica internă? Să reduceți stocurile și să diminuați costurile de depozitare? Să aveți în permanență o imagine de ansamblu asupra consumurilor dumneavoastră? Boost Tower vă oferă această posibilitate. Mulțumită dimensiunilor sale compacte, pe o suprafață de mai puțin de 2 metri pătrați, se pot depozita articole de consum în până la 2000 de compartimente. Mărimea și numărul compartimentelor se pot adapta în acest context la necesitățile dumneavoastră. La fel ca și accesul la acestea, deoarece, prin intermediul sistemului de acces RFID, asigurați faptul că fiecărui angajat autorizat îi stau la dispoziție exclusiv articolele necesare acestuia. 24 de ore din 24. Prin intermediul retragerii individuale, Boost Tower are în permanență o imagine de ansamblu și, dacă este necesar, solicită automat reaprovizionare cu mărfuri noi. Un anumit produs este prea mare pentru Boost Tower? Nicio problemă! Stocați cheia pentru respectivele locuri de depozitare. În plus, towerul se poate completa fără probleme cu alte produse din seria Boost. Acestea extind cu spații suplimentare de depozitare funcționalitatea towerului și, în aceste condiții, comunică de asemenea prin intermediul diferitelor formate de interfață cu sistemul dumneavoastră ERP sau direct cu noi. În aceste condiții ne ocupăm și de reaprovizionare. Oferta noastră de service conține și instalarea și întreținerea, precum și instruirea angajaților și evaluarea retragerilor. Cel mai bun lucru în acest context, în cazul unei livrări efectuate de către Lingemann, costurile totale de referință ale sortimentului dumneavoastră rămân nemodificate sau chiar se reduc cu 20% în baza unei reduceri a consumului. V-am trezit interesul? Contactați-ne! Vă oferim cu plăcere consultanță. Lingemann, sisteme individuale de achiziție pentru clienți industriali, de 75 de ani.